rog băieții, bine m-am găsit la un nou video de pe acest canal. După cum bine vedeți și din titlu, am obținut am luat Helper 2. Vedeți și în videoul pe care l-am pus la început, vedeți și data în care am luat apul și țin să-i mulțumesc lui Levi. Hai dăm un fil aici să punem motorul este bun. Să punem rezervor. Și da. Păi pe acest video aș vrea să facem raport de helper. Am văzut că avem și un în curent, cum mi-a pot obține permisul de conducere de la DMV folosind comanda /exam. Bun, păi dacă dăm un exam, o să-i spună că să dea GPS, DMV și o să-i plaseze un checkpoint aici pe minimap și acesta o să se ducă după acel checkpoint. Bun, hai să vedem ce next. Nu există întrebări. Suntem 54 de jucători la ora 2. Hai să dăm iar un questions. Nu prea mai sunt întrebări. Da, ce vreau să vă spun, să dați drene la casa 3, casa mea. O să fac și câte un event la fiecare săptămână și o să vă acord anumite premii în funcție de câți renteri s-au strâns la casă și da, să băgați referalul 558. Puteți băga referalul 558 la înregistrare, veți primi anumite beneficii în funcție de avansarea dumneavoastră în nivel și așa mai departe. Bun, hai dăm un next. Nu prea sunt așa multe întrebări, deoarece sunt puțini jucători acum conectați pe server. Da. Hai să facem niște job, nu știu ce să zic, job ceva, jobs. Bine, hai să mergem la fish și ne vedem acolo. Bun, hai că am ajuns și la fish, hai să vedem dacă avem jobul. Jobs, unde e jobs? Job fisherman, bun. Avem și jobul. În această săptămână avem 502 N-uri, eu zic că e destul de ok. Având în vedere faptul că au fost foarte mulți helperi on duty și N-urile nu veneau cum veneau în săptămânile trecute și era un dezavantaj. Hai să dăm aici, da. Ok. Cred că de asta ai nevoie de fish. Bun. Hai să așa, hai să mergem aici la fish market să vindem peștele. Salut YouTube. Salută băieții aici. Hai să mergem aici la fish market.